Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Gândurile lui Cristoiu, alături de mine jurnalistul și analistul politic Ion Cristoiu. Bine ați venit! Bine v-am găsit, bine ați revenit noastră că am făcut o emisiune. Bine v-am găsit eu atunci, din nou. Săptămâna aceasta vom discuta mai multe subiecte importante. În prim planul presei și a tuturor este și acum cazul de la Caracal, care încă nici acum nu s-a lămurit la aproape o lună de la declanșarea anchetei. Avem întâlnirea importantă de la Washington dintre președintele Klaus Iohannis și Donald Trump. Trebuie să dezbatem ce s-a întâmplat acolo și ce a obținut România în urma acestei vizite. Ieri a avut loc o ședință a coaliției PSD-ALDE și urmează sâmbătă să aibă loc congresul PSD, un congres la care Viorica Dăncilă va fi recunoscută drept candidatul Partidului Social Democrat la alegerile prezidențiale. Și trebuie să discutăm și despre prezidențiabilii pe care îi avem până în acest moment, cine și-a anunțat candidatura, care ce șanse au. Avem editorialul săptămânii și top 5 politicienii săptămânii, rubrica săptămânală. Domnul Cristoiu, haideți să începem cu subiectul poate cel mai important și care și în acest moment se află în atenția presei și a lumii întregi din România, cazul de la Caracal. Alexandra și Luiza, cele două fete care au dispărut, Alexandra de mai bine de o lună și Luiza de acum 4 luni, încă nici în acest moment nu se știe exact ce s-a întâmplat, cel puțin cu Luiza. Vedem anchete și desfășurări de forțe în Caracal, acolo unde este locuința lui Gheorghe Dincă. La DIICOT astăzi au avut loc audieri, mai exact soția și cei 3 copii al lui Gheorghe Dincă au fost chemați în fața procurorilor pentru a da explicații și pentru a încerca să facă lumină în acest caz. Ce mai este nespus? Apar noutăți și apar diferite informații săptămânal sau chiar zilnic, am putea spune. Nu cred că numai în cazul Luizei nu știm ce s-a întâmplat. Mai nou putem spune că nu știm ce s-a întâmplat nici în cazul Alexandrei, deoarece IML-ul, Institutul de Medicină Legală, devenit brusc prudent, amintindu-și că cei care falsifică probe pot să facă pușcărie, a dat înapoi, a revenit și a ținut să precizeze că în cazul Alexandrei n-a fost vorba de un raport final, a fost vorba de un raport preliminar. Prin urmare, și-au lăsat o marge de siguranță că în cazul în care s-ar descoperi că ei au falsificat proba în cazul Alexandrei sau au lucrat cu neglijență, pot da înapoi spunând de fapt nu era raport final. Asta ci ce înseamnă? Că ne-am putea trezi de pe zi pe alta cu un alt raport care să infirme faptul că era vorba de Alexandra Măceșanu, cea a cărei rămășițe s-au găsit în acel butoi? Acest serial pe care îl scriu autoritățile, nu noi, în opinia publică, un serial care bănuiesc că dacă ar fi fost serial american, după primul episod ar fi dat faliment, pentru că tot ceea ce fac autoritățile este incredibil. Acest serial, scenariștii, showrunneri, cum spun americanii, cei care scriu și produc un serial, nu au găsit încă sfârșitul. De asta și amână. Lucrul cel mai șocant, stupefiant și care duce la o erodare a încrederii în statul de drept, în DIICOT, în instituțiile care anchetează, este acest teatru pe care îl joacă DIICOT, făcându-se că lucrează în fiecare zi. Fete de la Caracal, există echipe care sapă, care scanează toată zona perimetrului casei lui Gheorghe Dincă, adică există o muncă de teren pe care dumneavoastră spuneți că eu fac doar de spectacol mai mult. Păi ei fac o muncă de teren, dacă ați observat dumneavoastră, ei se duc, închid poarta, mă rog, jurnaliștii cât sunt, am înțeles în continuare, stau pe acolo și cred că ori petrec, ori dorm, ori beau. Dacă se sau petrec sau dorm sau se fac că lucrează, este limpede, pentru că nu trebuie să fii procuror DIICOT, nici jurist, nici mare specialist, ca să-ți dai seama că de fapt de aproape o lună, împlinim o lună, anchetatorii în speță DIICOT nu ies din ogradă. E ceva unic în lume. Chiar și ce s-a întâmplat astăzi cu chemarea familiei, nu se iese din această pistă a monstrului singuratic. Și în consecință
stupefacție provocată de contrastul dintre ce urmăresc ei din punct de vedere, din ce se vede. Deocamdată, din ceea ce se vede... Ce urmăresc? Păi nu, din ceea ce se vede până acum, ei urmăresc să caute dovezi, probe, că un suspectul Gheorghe Dincă a omorât, a ucis două fete și, mă rog, rezultă că le-a și... Există suspiciunea și unei a treia pe baza unei dovezi găsite recent în mașina lui Gheorghe Dincă, înțeleg de anchetatori, o poșetă albastră care n-a fost recunoscută de părinți. Eu nu voi refuza și pe parcursul acestei emisiuni să iau în discuție neghiobiile din presă. Presa este intoxicată, este una din marele momente de rușine ale presei românești, care în loc să se țină de lucruri exacte, de lucrurile care sunt... Care ar fi lucrurile exacte în acest caz? Să se țină de lucrurile exacte, se țin de... se lasă intoxicați, este o mare lenevie. Pe de o parte, cum am mai spus, eu dacă aș fi mai tânăr, aș scrie o carte care cred că ar depăși în umor pe Gogol, nu pe Caragiale. Caragiale are mai puțin umor decât Gogol. Prin neghiobiile pe care le emite, pe care le publică presa ca fiind din surse, nu-mi dau seama, cred că pe de o parte unele sunt manipulări intenționate din partea, nu știu, unor forțe, poate chiar și a anchetatorilor din surse, pentru că noi până acum nu avem nicio poziție publică împotriva acestor scurgeri din dosare, deci ați observat că majoritatea informațiilor, năzbâtiilor... Au ieșit pe surse. Nu, sunt invocate surse din anchetele judiciare. Deci noi nu avem... iar pe de altă parte, sunt aproape sigur că jumătate din fătuțele și guguștucii stau prin redacție și scot din burtă. Noi nu avem la ora... presa americană, care este o mare presă de investigație, ar fi procedat în felul următor. Și eu ar fi procedat dacă aș fi avut o redacție minimă la dispoziție. Anume, se pun deoparte punctele de vedere ale autorității, ale investigației, uneori e lăsată să-și meargă cursul și atunci se fac anchete pe cont propriu. Pot să vă dau, dacă vreți, câteva din lucrurile care presa ar fi trebuit să le deslușească pe cont propriu. Și se fac anchete pe cont propriu, se scriu chiar cărți în America, mari jurnaliști scriu chiar cărți pe tema asta. Despre aceste anchete. Nu, fac anchete pe cont propriu și acele anchete uneori dau peste cap ancheta autorității. Și o să vă dau câteva exemple. Deci se pleacă de la lucruri precise, nu fantezii, și se încearcă a se dezbuși un enigma acelui lucru. Vă dau una dintre marile enigme ale acestui caz și care nu a făcut obiectul unei investigații serioase din partea presei. Care ar fi? Este cel în legătură cu intrarea, declararea Alexandrei Măceșanu ca fiind moartă la ora 6:20, la 20 de minute după ce au intrat. Deci, ce este din punctul dumneavoastră în regulă cu această declarare a morții sale în dimineața vineri? Păi este în regulă pentru că ea intră în contradicție tot cu documentele oficiale despre ce s-a întâmplat înainte de a se intra. O să vedem că și acolo, la mandatul de percheziție, este ceva dubios. Deci, din punct de vedere oficial, repet, oficial, așa, al documentelor, sub conducerea procurorului Cristian Ovidiu Popescu de la parchetul Caracal, ajutat de Liviu Vasilescu de la DICOT Craiova, nu întâmplător menționez că acolo n-a fost un singur procuror, și de unul din procurorii de la parchetul Slatina, în prezența comandantului poliției de la Caracal, comandantului interimar de la Slatina, de la județ, se decide, se obține mandat de percheziție și să se intre la ora 6. Înainte de a se intra, este clar că s-a studiat cazierul lui Dincă și cazierul lui Dincă era curat. Deci este greu de imaginat că în momentul în care ei au intrat, din punct de vedere oficial,
pe ei, adică ei aveau vreo... Dovadă teoretic, concretă. Nu, teoretic vreo suspiciune. Ei nu intrau la, într-o locație ISIS, într-o locație de teroriști, într-o locație mafiotă. Intrau în casa unui cetățean, onorabil până atunci, onorabil, nu era niciun semn. Credeți că nu exista la nivel local informații despre acest Gheorghe Dincă? Pentru că la început, chiar când s-a mediatizat acest caz, se vorbea despre faptul că se cunoștea despre el, faptul că lua sau făcea transport ilegal de persoane. Nu, adică asta este o intoxicare din presă, nu se cunoștea nimic, deoarece decizia de a se intra la ora 6 a fost, numai la ora 6, a fost luată după ce la ora 2 și 10 minute o patrulă a poliției din Caracal, potrivit documentelor, a verificat casa lui Dincă. Cum a verificat, nu pot să-mi dau seama, și s-a întors și șefuleții care erau acolo, care comandau într-un fel găsirea Alexandrei, au fost informați de către acei polițiști despre care nu știm nimic până acum, nici măcar din raportul Corpului de Control. Citez din raportul dezvăluit de Alexandru Cumpănașu, aproape cu ghilimele, au văzut sau au tras concluzia că în casa lui Gheorghe Dincă nu se desfășoară, nu e în desfășurare nicio infracțiune flagrantă. Adică cum își puteau da seama de acest eu lucru? Nu știu că ei poate erau drogați, că erau complici, că erau nu s-au dus, este una. Deocamdată nimeni n-a investigat pe acei polițiști pentru că ei întorcându-se, spunând acest lucru... Nu au grăbit. Nu, spunând acest lucru, avem a doua ciudățenie. Ei pot să fie, repet, bezmetici. Poate că erau dintr-un orășel și poate că nu erau treci la ora aia. Sau orășel. Dar acolo cei care i-au trimis erau numai șefi, unul și unul. Adică, ați văzut, era de la procurorul Popescu, de la Slacna, la Dicot și cu toate acestea nimeni, cel puțin din documentele de până acum, din ăia ne-a spus, bă, voi sunteți oameni normali, duceți-vă mă înapoi, cum nu e nicio infracțiune? Unde ați fost? V-ați plimbat pe lângă casă? Ce aia infracțiune în desfășurare? Adică ce se aude? Țipete, trânteli. Becuri aprinse? Nu, dar de ce becuri? Adică și dacă nu vezi lumină. Deci este... Și atunci ei au decis să se intre la ora 6 pe baza... Declarațiilor. Da, dar aici avem un moment de suspiciune, un element de suspiciune, cum Dumnezeu, de niște oameni, încă o dată, acolo, cei cărora li s-a spus, nu erau sergenți de stradă. Deci, repet, era procurorul Ovidiu Popescu de la Caracal, de la parchet, un procuror premiadă la vremea respectivă, pe vremuri de Codruța Chiovici și în calitate de procurorul șef al parchetului general, era șeful interimar al poliției de la județ, să ne lămurim, comisarul ăla, Alexe, da? Era Liviu Vasilescu de la Dicot, Craiova, se presupune. Deci adică era... existau oameni care aveau experiență să gestioneze și sunt... Da, și care, cazuri. Prima lor reacție, asta înseamnă că nici ei, ca și polițiști ăștia, n-au crezut o clipă că fata e în pericol. Dacă asta contrazice ce spuneți dumneavoastră, sigur că polemizați, faceți ca să, să fiu mai interesant decât de obicei, provocându-mă, varianta că ei când au intrat... erau convinși că e un monstru. Deci ei au intrat, repet, sunt aproape sigur că teoretic, nu, au intrat presupunând că vor găsi fata vie și că nu știu, că de fapt a fost o greșeală. Dată și de discuțiile de la 112 și cu polițistul Pistol. Bun, ei intră, da? În momentul în care intră, elementul fundamental al acestei percheții este căutarea unei fete răpite. E clar, da? Nu găsesc cadavru. Deci, era o posibilitate. Găseai cadavru, era și tatăl Alexandrei, îl recunoștea, o declara moartă și era crimă. Nu. Lui, tatălui Alexandrei, îi se aduc, nu îi se arată putere, niște bijuterii ale fetei, care erau ușor afumate. Și îi spune, sunt bijuterii Alexandre? Da, zis el, recunoscându-le, da? Păi el și la 6 și 20,
se decide transformarea percheziției în cercetare la fața locului pentru omor. La 6:20 fata era moartă. Deci, cum să... ei vor susține mai târziu că au găsit un butoi și că în butoiul ăla erau niște, nu știu, jos, de fapt nu era, niște cenușe și a găsit niște oase și a zis, păi cum să tragi concluzia când tu ai intrat acolo la un om normal? Deci tot ce s-a întâmplat până acum arată că Dincă nu intrau, repet, la ISIS. Deci undeva unde te aștept... Și spuneți că a fost o eroare din partea lor faptul că au declarat o moarte sau că au început cercetările? Bun, și acum... În primul rând că a fost o crimă. Nu ai voie să declari moartă și să schimbi obiectul cercetării. Deci în acel moment ei n-au mai căutat-o pe fată, nici măcar în curte, nici măcar în grădină, nici măcar la vecini. Ei au spus, gata, e moartă, fără să aibă cadavru. Și e, moartă a fost incinerată, au prezentat presei iar o chestiune suspicioasă și voi să vedeți ce s-a urmărit. Alea, oasele alea și la ora... 1 și 5 minute, o știu pe de rost, 26 vineri, purtătorul de cuvânt al IGPR a intervenit la Antena 3 și a declarat: s-au găsit la fața locului fragmente osoase care, după părerea medicului legist, sunt umane și sunt ale celor două fete. Asta vă imaginați enormitatea, cum să spui la 3-4 ore... Fără să ai o dovadă nu, și o dar nu analiza... era nicio dovadă, erau niște oase, da. Ce cred eu din acest punct de vedere? Că s-a... Ce... Cum s-ar dezlega? A, și în acel moment toată lumea prezintă condolențe. Răzvan Dumitrescu, sigur, într-un fel la sugestia mea, a întrebat-o, păi știți că una din cea care a prezentat condolențe a fost doamna Dăncilă. Și a întrebat-o într-un interviu dacă de unde a aflat. Și doamna Dăncilă a spus că i-a zis fostul ministru de interne, că a sunat-o. Păi domnul Moga nu l-a întrebat nimeni. Domnul Moga, de unde știți? De ce trebuie? Fac un salt că e foarte important. În 23 decembrie 1989, seara la televiziune, Ion Ilescu se duce și spune că ăia care trag și ăsta sunt teroriștii lui Ceaușescu. A fost o afirmație oficială care a adâncit, acum știm potrivit anchetei, diversiunea cu teroriști. L-am întrebat pe domnul Dan Voinea când îl ancheta dosarul Revoluției, dacă l-a întrebat vreodată pe Ion Ilescu cine a zis. E simplu, adică el când s-a dus acolo, bănuiesc că i-a zis cineva, sunt teroriști, da? Și atunci era simplu. Ilescu spunea, mi-a zis XY, ne duceam la XY și ajungeam la sursa diversiunii. Da? Sigur, mi-a explicat domnul Dan Voinea că domnul Ilescu a refuzat să răspund. Aici și în cazul de față. Dacă aveam o presă serioasă, o nouă lăsam, o fugăream pe doamna Dăncilă până ne-a zis, la ce oră? Și asta când el a sunat? Deci a spus că primul lucru aflat despre caz este că fata e moarte. Trebuia mers la domnul Moga. Domnule, dumneavoastră de unde știți? Ați fost acolo la care cine v-a zis? Păi mi-a zis Xulescu. Și așa aflam de unde a pornit de unde aceasta. O scurtă concluzie pentru acest subiect, domnul Cristoiu. E foarte important și acum care este explicația. Și se conturează ca o ipoteză și pot să o susțin. După părerea mea, invocarea morții ei în așa zis, a cenușe, pentru că de fapt nu în butoi, așa, de la ora 6:20, incredibil, a fost o complicitate a poate a șefilor, nu, poate nu a tuturor din poliție, pentru a închide brusc dosarul. Să nu uităm că în cazul lui Izei am avut de-a face cu niște oameni simpli, care oricât s-au dus, mai ține dosarul, nu i-a ascultat nimeni. Hai să ne imaginăm așa, ce nu au luat ei în calcul, și așa se întâmplă la toate operațiunile unor și ale serviciului. N-au luat în calcul pe Cumpănașul. Pentru că Alexandru Cumpănașul nu era în fișa postului unchi. Deci Alexandru dacă la mine în Găgești are loc, nu știu, o întâmplare și ăla se numește Cristoiu,
sunt aproape sigur că știind de aia de la poliție, presupunând că, presupunând, poate că nu-i neam cu mine, sunt atenți, da? Dar dacă eu sunt unchiul cuiva din Găgeș și ăla se numește Ionescu, nu face nimeni legătură. Păi, nu, dumneavoastră chiar credeți că se ocupă cineva de cazul ăla? Dumneavoastră chiar credeți că dacă nu era cumpănașul, care n-a fost luat în calcul, dosarul nu se închidea la 6:20? Adică amărâții ăia de părinții, oamenii simpli, unde se duceau domnișoare? Cum făceau, cum rezolvau ei cazul? Se duceau la cine? La poliția din Caracal? Și de vorbă cineva cu ei? Veneau la televiziune? Nu. Ghinionul acestei anchete, și acum avem ca să tragem o concluzie, a fost faptul că ei au vrut să închidă repede. Gata. Și n-au reușit. Și închis pe nas. Gata, sunt alții cu tare. Neștiind că se va implica cumpănașul. Asta a făcut ca ei să mintă de la început. Ei, dacă la 6:20 știau de cumpănașul, erau prudenți. Ei, până la ivirea lui cumpănașul, de după amiază, mai pe seară, și după ce și-au dat seama că au de-a face cu cineva care se va bate, ei au mințit într-una. Deci ei au falsificat prima etapă, prima zi, au falsificat-o, și acum nu mai știu, adică, nu mai știu pentru că... Întoarcă adevărul. Adică cum se întoarcă adevărul, cum se explice el. Asta este singura explicație. Repet, Alexandru Cumpănașu nu era cunoscut ca unchiul fetei, da. Dar și atunci ei un moment nu s-au gândit, nefiind și nume, o să vină unul Cumpănașu și aoleu ce o să ne fac. Nu, no, lasă. Îi prezentăm la bijuteriile întâmplătoare, a prezentat tatălui, da? Uite bijuteriile, a murit, a murit și Luiza, ați văzut, gata, îmi pare rău, luați cernușa, are unchi. Ce făceau ei? Nimic. Și atunci, tot ce se întâmplă acum este o încercare de a potrivi ancheta cu ceea ce a ieșit ca informație în prima zi. Cu primele zile. Domnul Cristoiu, cu siguranță vor mai apărea în următoarele săptămâni informații, vom mai discuta în edițiile viitoare o care să sunt noutățile. O să se mai discute încă vreo 2-3 săptămâni. Trecem la un subiect de importanță diplomatică și de politică externă mare pentru România, vizita lui Klaus Iohannis în Statele Unite. Acesta a fost primit de către președintele SUA Donald Trump la Washington pe data de 20 august. O vizită oficială care a fost anunțată atât de Casa Albă cât și de administrația prezidențială din România. O vizită în urma cărei am rămas cu ce? Deci, în primul rând, permiteți să vă contrazic, nu este deloc o vizită mare sau importantă. România are, prin documente oficiale, un parteneriat strategic cu America, este membră NATO, membru a Uniunii Europene. Dacă eram în anul 1990 sau dacă eram pe vremea lui Gheorghiu Dej, puteam considera, adică gestul președintelui american de a invita, că a fost o invitare, nu a fost o solicitare a lui Klaus Iohannis, era într-adevăr un moment. Într-un parteneriat, într-o alianță, cum suntem noi, n-ar trebui să fie vizite. Nu este totuși important, având în vedere că Klaus Iohannis a fost primit pentru a doua oară în mandatul său la Washington și mai mult decât atât, primit, a fost convocat. Am confruntat cele două momente, 2017 și 2019. În 2017, domnul Klaus Iohannis a fost în America, într-un soi de... cum se aranjează babuinilor de la noi, niște șmecheri îți aranjează o vizită în SUA, lobiște aia, și acolo s-a tot întâlnit și ei au aranjat și o primire a Klaus Iohannis. Sunteți tânăr, nu știți cum. Vin niște șmecheri și spune, domn președinte, cunosc eu. Nu, îl cunosc eu pe ăla care cunoaște pe aia, care cunoaște pe fica lui ăla și care cunoaște pe secretara lui ăla, știți, e de acord să vă primească, nu știu, o oră, așa, și ce facem o oră? Nu știu, o oră. Și asta facea parte bine. Ca să fac o paranteză, ca să vă lungesc emisiunea, există un film satiric, cred că este franțuzesc, așa, Quai d'Orsay, și acolo, ca să înțelegeți pe președintele american când vin asemenea solicitări, niște lobiști tot voiau la ministrul de externe să-l vâre pe ministrul de externe slovac. Așa. Și era un coș. Ăla spunea mereu, domnule, nu mă interesează slovacul. Nu mă interesează. Domnule, vă rog frumos. Și ce fac? Domnule, îl primești, da? Face o poză, stai. Și ce discut cu el, că nu mă interesează Slovacia? Stai, domnule, cât jumătate de oră. Nu știu, discutat despre femei, despre ăla, da? Și... sau despre iepuri, da? Și l-a primit. Deci,
în cazul primei vizite, așa a fost. Au venit niște domnul și domnul Trump, eu aici președintele României, uite, hai să aranjăm, bine l-a primit. De data aceasta a fost o invitație de vizită. Data aceasta Klaus Iohannis n-am mai fost nici cu doamna, nici cu Alai și nici nu am putut să mă întâlnesc cu Alai. S-a dus numai strict pentru asta. Această întâlnire. După părerea mea, el a fost convocat pentru de către Donald Trump în favoarea lui, pentru că Donald Trump are foarte mari probleme în America și are nevoie de aceste succese mediatice. Adică... De aceea și fost acea conferință de presă, înțeleg că declarația comună a celor doi nu era planificată și nu exista pe agendă. Înțeleg că a avut loc în mod spontan. Atunci, în 2017. Nici acum înțeleg că nu era trecut nu. Acum oficial a fost... pe nu. Agenda. În 2017 nu a fost o conferință de presă comună provocată de vizita istorică. Eu o să propun să scoatem cuvântul istoric din dicționar, că îmi vine rău când aud, totul este istoric, ci președintele Donald Trump era vânat de presă, avea început să ancheta cu cazul cu Russia Gate și a folosit acest prilej ca să iasă să vorbească cu presa. De fapt, cu excepția unor papagali de la noi care au pus întrebări aranjate, una sau două, presa americană nu l-a întrebat de România. În cazul de față, noi avem următoarele momente oficiale. Avem o conferință de presă comună înainte de intrarea la discuție, unde au fost numai ei noștri și au pus numai întrebări, ridicare minge la plasă, le știu. Le-a zis Dobrovolski fătucilor de acolo din grup, tu întrebi aia, că dacă nu a doua oară nu mai pupi America sau nu mai pupi nicio vizită în străinătate. Așa făceau toți consilierii de presă. A fost asta. A fost apoi o declarație comună, nu, a fost a scris pe Casa Albă și spunea cam tot ce va rezolva domnul Iohannis și o declarație comună care nu avea niciun rost. Și după asta, și aici vine marea tristețe românească, președintele Trump s-a dus în sfârșit la o conferință de presă cu presa americană, unde ăia l-au întrebat numai despre problemele Americii. A fost și o întrebare despre România. Nu îmi dau seama, nu era, deci nu pot să identific la întâlnirea cu România, adică nu îmi dau seama care a fost reporterul ăla, pentru că Donald Trump zice, în sfârșit avem și o întrebare cu despre România. România. Nu știu, fi fost în ziarist de origine română, dar în sensul acesta a fost. Dar, repet, această întâlnire a fost în favoarea lui Donald Trump. Donald Trump are... Și a lui Klaus Iohannis, am putea spune, dacă este să citim presa din România în momentul de față. Eu nu citesc presa din România, mai ales cea care îl cântă pe Klaus Iohannis. De altfel, după în ce această... În sens a fost importantă pentru Klaus Iohannis? În sensul că ceea ce apare acum, în momentul de față, Klaus Iohannis este candidat la prezidențiale, faptul că el s-a întâlnit... Timișoara a fost în birou oval cu unul numit Adrian Năstase, cu Bush. Am fost și eu pe acolo. Spuneți că nu va afecta în vreun fel imaginea lui Klaus Iohannis. Și domnul Bush i-a zis așa, domnul Adrian Năstase candidează și eu candidez și amândoi o să câștigăm alegeri, a câștigat pe dracu. Nu are nicio valoare în România, cum să zic. Nu este un plus de imagine pentru el, faptul că Donald Trump l-a lăudat și a spus că face o treabă extraordinară? Nu, vă spun dintr-un simplu motiv. Presa, culmea este, el a fost, Donald Trump este un idol al presei pro-PSD, aia care se iluziona că Trump o să ajute la luptă cu sistemul paralel cu securiști, mai țineți minte? Așa. N-a ajutat nimic. Că tot același, tot Clem a rămas ambasador și aici o să cadă Trump, n-o să mai candideze și tot pe Clem o să-l avem aici. Bun, care e considerat democrat. Deci, el este idolul, culmea, a electoratului PSD. Electoratul de dreapta, mai ales cel userist și presa de dreapta, mai ales cea useristă, fiind pro-europeană, nu are simpatie pentru că politica lui de emigrație, de conservatoare, e în contrast cu valorile presei europene și ale presei americane. Deci, în punctul acesta de vedere, la electoratul de dreapta, useristia n-a câștigat nimic. A câștigat probabil la PSD, pentru că, încă o dată, eu urmăresc,
Trump este în presa europeană, în presa americană și sigur și în presa românească, o presă care se află cu ochii pe presa americană, un știulubatic, un aproape un irresponsabil. Din punctul ăsta de vedere, n-a fost deci poate Iohannis, din punctul dumneavoastră de vedere, nu a câștigat capital politic, în schimb vă întreb altceva. Nu a câștigat ceva. Domnul Klaus Iohannis a fost până acum, a trecut și în ochii lui Donald Trump, drept omul lui Angela Merkel. El a dus până acum o politică, îi spune, de crăcănare, adică în timp ce polonezii, ungurii sau italienii mai nou sau mai nou Johnson, englezii prin Johnson, au trecut de partea Americii lui Trump în războiul cu Uniunea Europeană, al nostru nu era clar, nu a văzut că era balansat tot timpul, a evitat să se opteze. Și poate că din acest punct de vedere, marele câștig al lui Klaus Iohannis este că s-a asigurat că americanii nu o să lucreze ca să scape de nu o să lucreze la prezidențiale. Și asta este iluzie, iertați-mă. Deci Donald Trump nu are nicio putere. S-a semnat un memorandum. Pentru asta, da. Clem împreună cu ambasadorul României Maior au semnat un memorandum privind 5G. Este de fapt această întâlnire și acest act semnat între România și Statele Unite un semnal că vom fi parteneri strategici pe acest, pe partea asta de tehnologie? Sau cum vedeți semnarea acestui memorandum? În primul rând că doamna Viorica Dăncilă a dovedit că știe să fie șmecheră pentru că a lăsat să se înțeleagă că ea nu știe despre acest memorandum când el a făcut lucrurile la guvern. Eu nu cred că îi parteneri strategici ne dau ei 5G. Deci există la ora actuală pe plan mondial, se va introduce tehnologia 5G. Chinezii sunt la ora actuală în vârful, adică au cea mai bună tehnologie. Există un și în curând în România se vor pune în discuție frecvențele de 5G la diferite telefonie mobilă. Așa. Prin acest memorandum se va face în așa fel încât firmele de telefonie, companiile, nu vor putea lua echipament chinezesc Huawei pentru 5G. Ceea ce este în favoarea Statelor Unite, care are un război economic. Statele Unite a pus un război economic cu China dezastruos, toată lumea spune, pentru că foarte multe produse din China în America asigurau consumul în America. Adică asigurau consumul și asigurau prin asta produs intern brut. Ori el n-a rezolvat cu nimic asta. Doi, se iluzionează și Donald Trump că într-o lume presupusă de americani a comerțului liber vei putea să oprești pe cineva care e mai bun tehnologic. Să fie ei mai bun. Și atunci ne-au vărât pe noi într-un război care că și primează, care nu înțeleg, adică noi ce câștigăm din afacere. Și mult mai important, a pierdut foarte mult la poporul român. Marea majoritate a românilor sunt convinși și au dreptate că trebuie să facem comerț și cu chinezii. Adică trebuie să facem nicio problemă. Adică care, ori, în momentul în care domnul Klaus Iohannis s-a dus și ne-a legat la carul american în sensul că nu mai facem... Și-a asumat ceva numele poporului român. Nu, poporului român, cum să spun. Dar uitați-vă la toate țările din jur, și Serbia, și Bulgaria, și Italia folosesc investițiile chineze. Deci domnul Trump ne-a spus și domnul cu șapcă, domnul președinte al nostru, s-a executat și noi nu vom mai face nici centrală nucleară cu chinezii, nu vom mai face nici Huawei, dar garantez, pariez cu noastră că americanii vor fi primii care vor face comerț cu ei. Și noi între timp mai rămânem ca proști. Și vă dau un singur exemplu. Prin această întâlnire unde America, Donald Trump a obținut totul și noi n-am dat nimic, mă rog, și ne-a dat o șapcă, cum spun eu, de fapt, nu ne-a dat-o nouă, i-a dat-o lui Klaus Iohannis, destul de ieftină, putea să găsească și el o șapcă mai bună. În schimbul acestei negustorii, un alt război în care ne-au l-a impus, este cel cu Rusia, în legătură cu conducta de gaz. Numai că el, după ce
L-au obligat pe Klaus Iohannis, românii, au obligat pe români prin Klaus Iohannis să latre la... Ați văzut că a declarat că iar vrea pe ruși înapoi păi în G7 să latre. Devină geo. Încă o dată, se întâlnește cu Iohannis, îi vâră pe gât, le vâră românilor ostilitatea, un nou angajament în bătălia cu Rusia și el se duce imediat la conferință de presă și face cu ochiul Moscovei. E posibil așa ceva? E posibil să fii atât de neghiob, iertați-mă, ca politician român încât să... Și s-a dus și la conferința de presă, a spus o enormitate și anume că se rușii se vină în G8, ei au fost scoși după invadarea Crimeei, da? V-a dat un exemplu încă o dată, am învățat din istorie. Cine vrea poate să mă creadă sau nu. Marile puteri când sunt aliate cu tine încearcă pe drept cuvânt să-și impună interesele. Oricând ei te trag pe sfoară. Iată rămâne să ăsta. Vedem ce se va întâmpla în acest caz și dacă va fi afectată România pe plan economic. Haideți să trecem la un subiect important, subiectul Partidului Social Democrat, care a avut ieri o întâlnire de coaliție. Viorica Dăncilă de data aceasta s-a prezentat la ședință unde a discutat mai bine de două ore la Vila Lac împreună cu Călin Popescu-Tăriceanu despre ceea ce ar urma să facă. A fost toată lumea curioasă dacă se va destrâma coaliția, având în vedere că Partidul ALDE a dorit să-și impună candidatul și Călin Popescu-Tăriceanu să fie candidatul sprijinit și de PSD. Sâmbătă va avea loc congresul PSD, unde Viorica Dăncilă va fi confirmată, din nou, am putea spune, sau oficial de această dată, ca și candidatul Partidului Social Democrat pentru funcția de președinte. Nu, sâmbătă nu are loc confirmare, este... are loc lansarea. Validarea. Nu, lansarea. Ați fost invitat la acest congres? Da, o congres. Să mă duc pentru că sunt curios la atmosferă, o să sacrific o zi din viața mea să mă duc pentru că deci va fi ceea ce a fost Consiliul Național al PNL pentru Iohannis. Adică după ce ești desemnat candidat, urmează debutul campaniei electorale care de regulă în România post-decembristă, nu știu ce va face Dan Barna, deocamdată Dan Barna nu a avut, poate că e fiind mai original să facă, la noi, perioada post-decembristă, după ce te desemnează candidat, are loc o manifestare, congres... Prin care partidul te-a... Nu, prin care ăia se urcă pe scenă și spune, fii bărbată, Viorica Dăncilă, tu ne vei reprezenta la Cotroceni și ea va face un discurs. Eu mă duc din două motive. Vreau să văd cât de tare îl înjură pe Klaus Iohannis și sunt aproape sigur că nu va îl înjura. Va fi unul din contracandidații care va propune ca această campanie să iei candidații să se pupe și nu dar nu este totuși, adică se candidații se știu când la toate alegerile candidații sunt destul de agresivi unii cu ceilalți. Ne aducem aminte de Victor Ponta și Klaus Iohannis cât de incisivi au fost în campania electorală. Ce s-a schimbat de doamna Dăncilă a devenit atât de blândă din punct de vedere politic și al declarațiilor? Cred că sunt două motive. Unul din ele este a fost sfătuită de consilieri că ea va intra în turul al doilea, nu știu dacă îl și bate pe Klaus Iohannis, cu teza noi nu facem nicio disensiune, noi nu dezbinăm poporul român, noi întoarcem și celălalt obraz, care este o prostie, pentru că dacă nu ataci contracandidatul, mai ales când merge la PSD, nu ai nicio... Dar e interesant că această atitudine a dumneai a venit după ce domnul Liviu Dragnea a fost închis și și-a schimbat PSD direcția, am putea spune. Din acest punct de vedere o să spun ceva care putea să surprindă. Sigur, PSD-ul de sub Liviu Dragnea a făcut foarte mari greșeli. Însă, încep să mă întreb, și nu numai eu, am înțeles și mulți lideri PSD, până la urmă aș fi preferat partidul viu al lui Dragnea. Era viu, avea identitate, era cu greșeli, dar era viu. Partidul resemnat al doamnei Dăncilă? Nu, de partidul mort. Deci doamna Dăncilă împinge împreună cu echipa din jurul ei PSD-ul către pierderea identității. Dacă ați observat, tot ce face ea în ultimul timp este transformarea PSD-ului în USR. Dacă ea crede că electoratul PSD va vota un PSD care e USR, se înșală. Și e foarte important. Cu toate greșelile, cu tot ce vreți, chiar cu abaterile de politică externă, Partidul Social Democrat avea identitate. Adică știam că în chestiunea offshore
ei aveau un punct de vedere. Că în chestiunea roșiilor aveau un punct de vedere. Care era al acestui partid, care sigur intra în confruntare cu PNL, cu USR. Acum, și doamna... spuneți că nu se mai diferențiază. Da, adică doamna Dăncilă și-a zis așa, doamne, noi trebuie să nu ne mai diferențiem cu nimic. Și în consecință, dacă te observa, de pe 26 mai, noi avem o succesiune de măsuri hashtag rezist. E foarte interesant, dar n-am, mă duc să votez hashtag rezist, nu pe ea. De ce nu a ieșit ALDE de la guvernare, deși în ultimele săptămâni s-a tot vehiculat această informație în presă? Și vă mai întreb ceva, ați văzut dialogul aprins dintre doamna premier Viorica Dăncilă și liderul pro-România Victor Ponta? Adică dacă ar fi să-l ascultăm pe domnul Victor Ponta, au existat discuții de culise între el și doamna Dăncilă, prin care îi cerea domnului Ponta să vină la guvernare împreună cu echipa lui dânsului de la Pro-România în schimbul ieșirii de la guvernare a celor de la ALDE. Să luăm la rând. Deci, în primul rând, că domnul Victor Ponta a făcut câteva mari greșeli, chiar strategice, în această perioadă. Tocmai dezvăluirea acestor discuții e o mare lovitură dezvăluirea pentru imaginea Pro-România. În felul acesta, în locul unui partid care se presupunea că este o dizidență din PSD, un PSD, dar altfel, domnul Victor Ponta ne-a lăsat impresia prin propriile dezvăluiri că era gata să intre la guvernare cu PSD-ul acesta. Dacă ar fi avut un pic de răbdare, domnul Victor Ponta trebuia să meargă acum prin țară, să nu se amestece în ciorba asta cu guvernarea și să aștepte la anul, pentru că la anul Partidul Social Democrat e clar că va intra în iarna aia din urzeala tronurilor, e clar că va intra în opoziție, e clar că va intra în opoziție pe vreo 20 de ani și am serioase îndoieli că va fi un partid mai mare de 5%. Și atunci probabil că ar fi de așteptat ca partidul, dacă nu se reformează, ceea ce nu cred, o parte din liderii moderni să treacă de partea de la Pro-România. Din acest punct de vedere, dacă Partidul Social Democrat rămâne la guvernare, care e și intenția dreptei până în decembrie 2020, după părerea mea, eu cred că partidul ar trebui dizolvat un an sau suspendat și toți liderii ei să fie reînscriși după anumite criterii. Numai așa acest partid se va schimba. Și atunci domnul Victor Ponta a ratat asta. Din cu acela domnul Tăricianu a jucat la cacelma. A vrut să șantajeze PSD-ul forțând, neștiind că doamna Dăncilă era blat cu Claus Iohannis să rămână și în cazul unui guvern minoritar. Pe 10 noiembrie avem alegerile prezidențiale, primul tur, atunci când se vor înfrunta toți acești oameni din politica românească. Îl avem până acum pe domnul Claus Iohannis, o avem pe Viorica Dăncilă, care a ieșit în față și și-a anunțat candidatura. Îl avem pe domnul Tăricianu, de unde și conflictul dintre cei doi în ceea ce privește alegerile. În acest moment avem acești actori, le avem și pe domnul Barna, care în momentul de față face turul Moldovei, pentru că potrivit acestuia este locul care a fost uitat din România. Cum vedeți candidații la prezidențiale? Cât de puternici îi vedeți? E un an ciudat în post-decembrism, pentru că de regulă anul prezidențial este un an de mare intensitate a confruntării politice. Candidații se confruntă deja de pe la începutul anului. Este un moment, au fost până acum, un moment excepțional pentru democrație, pentru că în momentul în care multă lume e atentă la atrasă de confruntare, află de politică. Anul acesta avem un an ciudat, în sensul că, de fapt, noi practic nu avem campanie electorală, nici nu vom avea. Eu propun să-l proclamăm deja președinte pe domnul Claus Iohannis, pentru că asta se urmărește, și facem și economii. Adică dacă se va întâmpla, dacă va merge acest... Adică nu v-ar surprinde să iasă tot dânsul? Nu. Deci încă o dată, până acum ne apropiem de septembrie, noi nu avem minimă confruntare între candidați. Din diferite motive, o să-ți vezi. Această absență este o cumplită lovitură dată democrației. Pentru că
mașinăria lui Claus Iohannis, a serviciilor, a sistemului, a merge pe următoarea tactică, cea din 2014. Nu ne confruntăm cu nimeni, domnul Claus Iohannis stă în continuare la Cotroceni acolo și nu se mișcă și în felul acesta noi îl alegem ca și data trecută. Atunci, are rost și cel de-al doilea tur sau va câștiga cineva? Nu, eu cred că nu are rost nici primul tur. Câtă vreme se presupune, dacă trendul acesta, dacă această trăsătură continuă, în sensul că nu se confruntă, suntem în curând de septembrie, septembrie, octombrie, noiembrie. Nu poți să faci confruntarea numai în campanie. Ați văzut că Statele Unite se practică ca toți cei care candidează să fie invitați într-un platou de televiziune și să se confrunte. Nu-i vorba numai de confruntare pe televiziune, puteți să-mi spune. Deci, în momentul în care domnul Claus Iohannis a făcut un act de politică externă și dacă era o reușită genială contra candidații, îl tocau mărunt peste tot în lume. Noastră nu vedeți că Claus Iohannis nu-i criticat de nimeni. Barna nu-l critică pentru că se teme să nu-și facă pulbere electoratul și se teme că până la campania propriu-zisă să nu lucreze ăștia din sistem. Viorica Dăncilă-i blat, Tăricianu nu știu dacă mai există, și mai spuneți-mi și mie, unde-i campania? Ce ziceți de Gheorghe Funar, care și-a anunțat candidatura? Ei, Gheorghe Funar a mai fost. Nu, deocamdată nu avem. Numai dacă, și eu o să pledez în continuare și începând aici, dacă se înscrie Alexandru Cumpănaș, dacă se înscrie în cursă, eu pledez să se înscrie numai ca să le strice la ăștia petrecerea. Ăștia au pus de o horă, ăștia, Dăncilă cu Barna, cu Iohannis, în care se prefac că se confruntă, că sunt în campanie, ne trag pe sfoară și atunci să vină unul măcar să strice, măcar păi și din punctul nostru de vedere, interesul ar fi să iasă domnul Iohannis președinte, PSD să iasă de la guvernare la un moment dat, să vină... Nu, pe mine nu mă interesează, iertați-mă, cine iese. Poate să iasă domnul Claus Iohannis pentru un veac. Problema este că el iese fără să avem campanie electorală, ceea ce este o crimă pentru democrație. Dar ce spuneți dumneavoastră presupune că PSD s-a resemnat că nu va câștiga. Ce are de câștigat PSD dacă Iohannis iese președinte? PSD-ul a fost tras pe sfoară, echipa lui Viorica Dăncilă, că dacă face blat, pentru că iau mare interes să intre Viorica Dăncilă în turul 2, ea o să rămână la guvernare. Nu o să rămână. Dacă Claus Iohannis devine președinte, a doua zi îl spulberă. Da, ea nu e singura care s-a lăsat trasă dacă pe este soare. Să ne luăm după varianta de la alegerile europarlamentare în care Partidul Național Liberal a promis că a doua zi după nu e același lucru. Gândiți-vă la felul următor. În momentul în care Claus Iohannis câștigă și dacă intră Viorica Dăncilă, să zicem în turul 2, câștigă cu vreo 80%, adică deci va avea un val, un argument serios. El, deci, în primele săptămână, lună, dacă nu pleacă în concediu, adică dacă mai are încă resurse, el poate să răstoarne acest guvern, deoarece pierderea prezidențialilor la un scor rușinos de către PSD, fie în primul tur când nu intră, fie în turul al doilea, în felul acesta dă un mare avânt dreptei și va rupe bucăți din PSD, pentru că în acel moment PSD-ul intră în vrie. De altfel, Ludovic Orban a și declarat că pregătește Partidul Național Liberal o moțiune pentru doamna târziu. Nu am dat un exemplu. Eu am spus că ce se iluzionează, dar mă întorc și nu sunteți de acord cu mine și rău. Trebuie, indiferent cine ajunge președinte, trebuie să punem capăt acestui blat, acestei petreceri, acestei hore în care candidații se fac că sunt virgulă candidează. Nu se poate așa ceva, adică acest non-combat, cel puțin până acum și sunt sigur că va continua, accentuat sigur și de prelungirea cazului Caracal, este catastrofal pentru România. Ne vom trezi cu turul 1, cu Iohannis, cu turul 2, cu Iohannis, el o ajunge președinte și la un moment dat noi vom spune, dumneavoastră vei spune, băi, dar noi am avut chiar alegeri extraordinare. Ia uite, frate, nu se poate așa ceva. Și asta de vină este numai Viorica Dăncilă. Repet, la Barna îl înțeleg. Spuneți că de înțeles. Dar păi, iar Viorica Dăncilă face parte, este reprezentanta unui electorat care îl antipatizează pe Claus Iohannis. Adică cine să se bate cu Claus Iohannis? Barna. Și de-aia am zis că bine ar fi să se înscrie și Cumpănașul, măcar să le strice hora.
Vom vedea dacă domnul Cumpănașu va accepta provocarea sau va lua în considerare provocarea lansată de dumneavoastră astăzi aici. Haideți să vedem ce ați citit în această săptămână interesant, care a fost editorialul care v-a impresionat în această săptămână. Este vorba de un articol, eu urmăresc și uneori sunt invidios, nu-i cunosc pe mulți dintre cei care semnează acum. Sunt un mare admirator al textului, al scrisului. Am citit în Vice un articol, un reportaj, ce nu s-a văzut la întâlnirea dintre Iohannis și Trump la Casa Albă, semnează, nu știu, tânăr, bătrân, un domn Doru Simionescu, oricum, răspărul în care scrie, chiar are talent pentru că și este unul din jurnaliștii, autorii de articole luciți în legătură cu această vizită. O vizită pe care o știu deja pe de rost din 90. E istorică, e o fericire pentru poporul român, adică, în sfârșit, găsesc un jurnalist care întrunește conceptul de jurnalist occidental, care scrie la rece, în definitiv, nu trebuie să scrii nici pro, nici contra, trebuie să scrii cu luciditate și chiar scrie care a scris lume. Cu umor despre șapca primită de președintele Klaus Iohannis, Let's make Romania da, o șapcă again. Despre care presa PSD-istă trecută toată de partea lui Klaus Iohannis, o spun cu toată responsabilitatea, în numele unei șmecherii care spune așa, să nu cumva să vină Dan Barna, că el o să vină și o să distrugă țara, și atunci avem un argument să-l lingem pe Klaus Iohannis, deși nu ăsta e argumentul, ci argumentul este altul. Presa pro-PSD, de casa PSD-ului, a trecut toată de partea lui Klaus Iohannis, se vede cu ochiul liber. Neștiind că în felul ăsta o să-și piardă telespectatorii. Vă rog. Și uitați, așa ajungem și la topul săptămânal al politicienilor, top 5 politicieni. Cine se află, din punctul dumneavoastră de vedere, în această săptămână pe locul 5 și de ce? Pe locul 5 se află Rareș Bogdan, văd că aici este vicepreședinte PNL. Rareș Bogdan este o uriașă dezamăgire pentru mine. În momentul în care a intrat în politică, am fost convins că va aduce în PNL și în politică o înnoire, o înviorare, o schimbare radicală. A piuit vreo, a scâncit vreo săptămână, două, l-au pus acum mare șef și este pe zi ce trece imaginea lui Rareș Bogdan, cel puțin pentru mine, este de rujul cu care se dă PNL-ul pe buze ca să pară mai tânăr decât este și mai puțin prăfuit. PNL-ul a rămas în continuare în partid prăfuit ca și PSD, partid vechi, nemodern, nemodernizat și am tot mai mult impresia că l-au adus pe Rareș Bogdan ca să, v-am spus, să fie rujul cu care se dă. Din acest punct de vedere, dacă Rareș Bogdan nu se trezește și nu se vede prezența lui, nu turuiala lui, deja... Înțeleg neoficial deja de la oameni din Partidul Național Liberal că i s-a spus cumva să nu mai iasă atât de mult în față, pentru că acesta dădea foarte multe declarații care... Păi nu e vorba de ieșit în față, că dăm contrar declarații, dar turuie. Deci în momentul în care a intrat în politică, nu a intrat ca să-mi turui. El turuie și nu spune nimic. L-am auzit luni seara la România TV despre această vizită, chiar n-am înțeles nimic. Adică mi-a turuit vreo jumătate de oră acolo, turuială, sigur, el turuie bine, da? Dar n-a zis nimic. Ori dacă mai țineți minte, în prima lună, venise cu niște puncte de vedere. Ori în tot ce face el acum, ce spune, nu văd politicianul chemat să înnoiască partidul cât de cât, nu tot. Este, de fapt, tot un om vechi, a intrat în rândul oamenilor vechi și numai că, repet, este mai fardat decât ai alții. Nu, din punctul acesta de vedere, chiar e o dezamăgire, chiar am pariat pe prezența lui în politică și în PNL. Locul 4. Locul 4 este domnul Victor Ponta, care a devenit un personaj mediatic prin aceste tribulații, ba intră la guvernare, ba nu intră la guvernare. Aștept în continuare, dar cred că aștept degeaba, ca domnul Victor Ponta să-și ia în serios cea de făuritor al unui alt partid decât un partid anti-PSD. Nu văd până acum, nu văd nicio identitate, cred că nici dumneavoastră pro-România, puteți să-mi spuneți mie pro-România, pro-România, nici măcar nu-i pro. Și nici România. Deci nu se poate, adică
în locul acestor învârteli, combinații cu dăncilă, cu intrăm, nu intrăm, era mult mai bine dacă el începea să-și consolideze partidul cu doctrină, cu structuri. Și, cu vizită în teritoriu. Și cu, da, și cu alți oameni decât PSD-iști resemnați care vor să găsească un ciolan aici. Până acum eu n-am văzut alți oameni decât lideri PSD nemulțumiți de Viorica Dăncilă. Locul 3 în această este situație. Călim Popescu Tăricianu, căruia nu-i înțeleg nici acum ce-a vrut. Adică nici n-a ieșit de la guvernare, a ieșit boțit din această telenovelă. E clar că nu va pleca de la guvernare, pentru că nu-l lasă nici oamenii din jur, care rămâne altfel fără fripturici. Și eu cred că el trebuie să renunțe la orice iluzie de a fi candidat, nu comun, că o avem deja singur pe Viorica Dăncilă. Candidatul Albert. Candidatul, pentru că nu mai are de unde să ia. El nu putea lua decât de la PSD, dar în momentul în care el acum a fost anti-PSD-ist, a înjurat PSD-ul. Nu mai are de unde și nu cred eu că va lua de la USR și de la PNL. Deci, pentru el, bine ar fi, că altfel va avea 2% sau și va fi și mai jalnic. Bine ar fi să renunțe la favoarea... Îl vedeți cu... făcând acest lucru? Nu pot să-l... Nu pariez că așa va fi, pentru că are foarte multe acțiuni în ultimul timp din astea confuze. Locul 2. Locul 2 este celebra Viorica Dăncilă. Va fi candidata PSD. Sunt tare curios cum va reuși să mobilizeze inimile, nu știu, ale PSD-iștilor. Veți vedea probabil din primul rând, din sală sau din... Nu, voi vedea acolo. Din atmosfera sale. Sigur, atmosfera este aranjată, dar eu repet, și dumneavoastră v-aș sugera să veniți, pentru că veți vedea, acolo se vede imediat temperatura sale. Nu reușește să te tragă pe sfoară, adică dacă ești cât de cât observator atent, nu o văd. Sunt tare curios cum va reuși, cum va reuși ea, oricum pe Claus Ioanes am văzut că n-a reușit să mobilizeze nimic. Dar, repet, un asemenea congres este un din ăsta de hai la luptă, adică după... Să ne aducem aminte domnul Victor Ponta când și-a consolidat... Nu numai Victor Ponta, și Iliescu, și Traian Băsescu, și Emil Constantinescu, deci candidatul se duce, sau Vadim, și înflăcărează sala aia, și... Dar o înflăcărează sincer, nu așa că îi împing ăia autorii de orale aranjate, ci... Și vezi acolo, bătând o inimă, uite, am făcut și eu o metaforă proastă, așa, bătând toată sala într-o inimă și gata, de acolo ne ducem la Cotroceni. Până și noi, care nu suntem PSD. Sunt tare curios. Eu o să vă spun, dacă probabil o să și transmit dumneavoastră la Mediafax de acolo, din sală, și o să vă spun dacă doamna Dăncilă a reușit măcar pe mine să mă mobilizeze, adică dacă a trebuit să reușească și pe mine să mă facă un PSD, să mă flăcăreze și să o urmez, să o votez. Vom vedea. Locul 1 în această săptămână, cine este? Acesta, domnul este Claus Ioanes, care va rămâne în istoria României prin acea scenă celebră în care el și-a pus șapca și era tare mândru și-a pus această șapcă. Sigur, un moment umilitor, groaznic pentru poporul român, dar, mă rog, nu e singurul moment. Mă întreb dacă îi dădea niște șosete, ce făcea, se descălța, le punea, adică, sigur, Donald Trump e un știulu, bate, că-l cunosc, te pupă, i-a păi zis... ce ar fi putut să facă? I-a zis lui Kim Il-sung că-l iubește, adică, la el nu mă aștept. Păi nu, să nu și-o fi pus, adică, am înțeles, a primit-o, dar faptul că și-a pus-o de față cu ea și l-au aplaudat și americanii, arată un moment umilitor. Cred că merită locul întâi pentru că tot ce face el este de teama lui Dan Barna. Ați și spus, Dan Barna umblă prin țară. Tot ce se întâmplă acum e în favoarea USR-ului și dacă consideră că cu doamna Dăncilă s-a înțeles, toată campania, tot ce se întâmplă la Cotroceni acum este numai pentru... De-aia și interesează o campanie moartă.
Acesta a fost topul săptămânal al politicienilor. Domnul Cristoi, o să discutăm din nou săptămâna viitoare într-o ediție despre ce s-a întâmplat și la Congresul PSD. Doamnelor și domnilor, până la ediția viitoare, la revedere!